salutare la un nou episod. Astăzi ne jucăm jocuri OG. Astăzi ne jucăm Forsaken. Și de ce spun pentru că e un joc OG? Pentru că, bro, jocul ăsta cam de stat 2 zile să fie super apreciat și după aceea a dispărut complet. A făcut shit. Ok, we are cooked. Why I know this? Because I know this, bro. We are dead. Care de greșit. Am făcut pe mine deja. Glumesc, dar o să fac un toate secunde. Tata, fug. Yep, I'm dead. Cap mort. Nah, jocul ăsta e prea greu. E spre greu. Dar mie îmi place pe hartă mare. Asta e o hartă mică, rău. Nu e prima dată când joc, ca să știți, și știu hărțile. L-am pe Noel ca caracter principal de killer. Și am pe ca caracter principal de killer este de Survivor 007. De ce? L-am și pe Cool Kid pentru că cu el am început tot. De la Henry. Help, I was stuck. Oribil. Ok, nu a fost blocat. Nu mai nimic. Let's go! Mamă. Ok, deci seria asta o să jucăm numai cu jocuri ogru. Și asemenea jocuri destul de șmechere și vechi, ca să știți. Mă refer de pe ăla de 5.000 de ani. Chiar în halul ăla sunt jocuri chiar atât de bătrâne. Noel, we are cooked. Medkit. Asta mă interesează pe mine, medkiturile. Teleport. I like this character. E prea ușor să fugi.
Naiba, doar folosesc fuga. Semi-fuga. Ai putea să o numești fugă pe asta? La multe de astea trebuie să faci traseul. Nu știu cum. Adică de la aia nu poți să treci pentru că încurci nu știu ce electrici. Și după unde trebuie să o iei. Să nu îngropa asta. Nigga. Okay. Da, p-am făcut pe mine. Semi-făcut pe mine. Ai frică, da, chiar am făcut. Adică, de ce n-ai trebuie să fie jocurile de pe Roblox atât de horror unele? Chiar dacă par simple, unele sunt al dracu horror. Și ăla mai primește și notificarea dacă face cineva unde ăla. Mamă, deja a dat 2. Reparăm. Așa. Facem așa, pe asta așa. Pe asta așa și pe asta așa. Ultima chestie trebuie să facem aici. Nu-mi place când se închide muzica. Ok, generator completat. Dar cum v-am spus, eu deja făcut pe mine. I hate this nigga. Teleport. Toți, scunde. Fai de capul meu. Ma. Bă, să vă reamintiți toată viața că Forsaken nu e un joc simplu, e un joc horror. Tortură direct. Nu mai vreau. Bro, ăla are 5 viață. 5. Ok, ăla a murit. Iar eu în momentul de față sunt pișat pe mine. E frică. Nu-mi place când aud muzica asta. Vai de capul meu cu frunda asta. Vai de capul meu. Mamă. Bă, o secundă acum mai restam, făceam infart. Vai de capul meu. Bă, doar atâta vă spun. Ăsta a fost episodul de astăzi. Și noi ne auzim pe data viitoare cu un alt joc și poate și cu un alt infart. Hai, ciao, ciao!